Plăcintă de post cu mere, așa cum o făcea bunica. Pentru aluat pentru foi, am pus 250 de ml de apă rece, 10 linguri de ulei, am pus un praf de sare, am pus și 2 linguri de zahăr, o jumătate de linguriță de bicarbonat și am adăugat pentru prima dată cam 12 linguri de făină. Pe parcurs am mai adăugat 4-5 linguri, deoarece eu am o făină care îmi moaie. Faceți un aluat care să fie molcăluț, să fie ușor de întins. Nu adăugați mai multă făină pentru a ieși un aluat prea vârtos, pentru că atunci foile o să iasă tari și nu vor fi fragede. Puteți să înlocuiți apa cu lapte vegetal, lapte de soia, și ce mai doriți dumneavoastră. Am frământat aluatul până s-a încorporat bine toată făina. Apoi am mai adăugat pe parcurs, v-am spus, cam 4-5 linguri de făină. Deoarece aluatul meu era destul de lipicios. Și l-am lăsat deoparte. Nu l-am dat nici la frigider, nici nu l-am acoperit cu nimic, l-am lăsat pur și simplu deoparte atâta timp cât eu m-am ocupat de umplutura de mere. Pentru umplutură am curățat 5 mere, 5-6 mere potrivite, le-am dat pe răzătoare mare, le-am stors de zeamă. Bineînțeles că sucul de la mere l-am băut eu, mi-am adus aminte de must, de mustul din copilărie, cum îi spunea bunica, totdeauna noi ne băteam de la mustul ăsta, stăteam cu cănile lângă bunica când făcea plăcinta asta cu mere. Am pus într-o tigaie un pic de ulei, am adăugat merele rase și stoarse, o lingură jumătate de zahăr, nu mai mult, pentru că nu vreau să fac o plăcintă dulce. Am adăugat scorțișoară și am călit merele până când s-au înmuiat, cam 3-4 minute. Am preîncălzit cuptorul la 180 de grade, fără ventilație, căldură sus-jos. Am împărțit aluatul în 2 bucăți aproximativ egale. Am întins câte o foaie, cam de mărimea tăvii în care am copt-o. Tava am uns-o cu puțin ulei. Am pus prima foaie și am înțepat-o cu furculița din loc în loc. Apoi am adăugat umplutura de mere, chiar dacă era încă fierbinte. Asta nu împiedică prăjitura să se coacă. Am întins și a doua foaie și am venit cu ea peste umplutură și am înțepat din nou cu furculița. Apoi am dat-o la cuptor pentru aproximativ 50 de minute până când s-a rumenit. Am acoperit-o cu un prosop curat și am lăsat-o 10 minute să se odihnească. În acest fel ea s-a aburit un pic în tavă și am putut să o scot foarte ușor. Am pudrat-o cu zahăr și cam asta este plăcinta cu mere.
pe care o făcea bunica. Este delicioasă, dulce, crâșoară, nu este cu exagerat de mult zahăr. Ați văzut, am pus 2 linguri la foi și o lingură jumătate la umplutura de mere. Poftă bună!